Întrerupem acest video pentru un mic moment publicitar. În primul rând, vrem să vă mulțumim enorm tuturor celor care vizionați și să ne susțineți acest canal, mai ales celor care sunt membri abonați ai acestui canal. Dacă nu știți despre ce e vorba, vedeți butonul de join de jos sau descrierea acestui video. Mulți dintre voi ne-ați întrebat despre tricourile și șepcile pe care le tot vedeți în episoade și ne bucurăm foarte mult să le lansăm în sfârșit și pentru voi, în număr destul de limitat, pe noul site oficial robuilds.ro. Ne-am dorit foarte mult să lansăm ceva diferit de mărfurile obișnuite pe canalele de YouTube și am lucrat foarte mult să găsim materiale de calitate și design-uri pe care le poți purta în orice zi a săptămânii, nu doar la întâlnirea de vineri seara cu mașinile. Acolo o să găsești și câteva articole motorsport pe care le-am proiectat de-a lungul timpului pentru coteți și pe care le și folosim la competiții. Ne-am bucurat foarte tare să vă vedem la etape purtând hainele Robuilds și de asemenea este și un mod extraordinar de bun de a ne susține. Așa că aruncați o privire pe site, spuneți-ne ce părere aveți în comentarii și hai să continuăm cu episodul. Bună dimineața! Tocmai am parcat mașina la ultima etapă de anul acesta Road Drift și am onoarea să vă filmez chiar de la Casa Poporului din față, Piața Constituției. E o etapă foarte înseamnă mult pentru mine. V-am povestit și prima dată când am fost la Arena Națională că a fost un vis devenit realitate. Acolo am fost cu Paris deci cu tata acum câțiva ani și acolo am decis că clar trebuie să ne apucăm de drift și a fost oarecum începutul canalului. Iar asta la rândul este o etapă unde mi-am că acum mai mulți ani am fost cu tata la un eveniment care se numea Drift Grand Prix România. S-a aflat fix aici. A fost o etapă incredibilă. Am avut ocazia să văd fără să știu, pentru că nu știam cine sunt pe atunci, pe James Dean, Piotr Vinsek, cred că Juha Rintanen, Pavel Trela, care cred că a și câștigat. E o amintire destul de frumoasă pentru mine și să conduc chiar în fața Casei Poporului este un vis devenit realitate. Briefingul începe cam într-un sfert de oră. Sunt curios să aflu cât mai multe detalii, să acumulez cât mai multe detalii despre traseu, pentru că este unul foarte dificil. De când l-am văzut mi s-a părut foarte frumos, dar și foarte dificil și după aceea am avut ocazia să mă dau pe simulator pe el și vă spun că m-a speriat și mai tare. Neața! Bună dimineața! Hați! Să treci, Alex. Padocul este pregătit de aseară. Mă apuc să ajut eu pe băieți să mă schimb în combinezon și să merg la briefing. Ne vedem după aia cu un update sau poate cu niște filmări din mașină. Let's go! Și la semi-pro un pic, după cum v-am zis, destul de scary traseul. Lumea văd că totuși se înțelege bine cu el, au fost și deja 2 accidente din 10 ture. Învățăm un pic despre trasă și ce zone sunt riscante, așa că ne vedem, cred că din mașină. Tot timpul cu camera aia în nasul meu. Ce s-a întâmplat? Inițial am avut aceleași erori pe care le știți. Aș vrea să pun laptopul pe aia să văd ce se întâmplă, dar mai e un sfert de oră de antrenament. Mai încerc să mai fac o tură. Ne vedem la Patov, da? Da. Dăm și un update? Update-ul e că s-a întâmplat cel mai ciudat lucru de până acum. Am mers bine mașina primele 2 ture, după aia a început să facă întreruperi. După aia mergea mașina 7 cilindri la relantii, am repornit-o, a mers ok. Și la ultima tură mi-a făcut cele mai nasoale întreruperi, dar nu mi-a dat nicio eroare. Hai să vă arăt ceva. N-am apucat să vorbesc despre asta. Am dat jos Robuilds de pe mașină. Am făcut loc pentru Icon Cars, care este firma lui Andrei, tovarășul meu de la 4 ani, 5 ani, am crescut împreună, după aia pe liceu, că toți oamenii am mai pierdut legătură și întâmplarea face
că tatăl soției lui Parizer lucrează cu el și în felul ăsta ne-am reîntâlnit. A devenit nou nostru partener, Icon Cars, care vă spun sincer că pe mine m-a impresionat treaba asta, nu cred niciodată asta, dar mereu mi-a plăcut ideea la nivel mai mic să cumpăr mașini, să vând mașini. L-am cunoscut pe el ca să văd că e probabil cel mai șmecher om pe care îl știu, care e platformă pe care eu îl știu, ești cu mașini second hand. Deci dacă vă interesează mașini aduse de afară, mașini noi la comandă, doar la comandă, facem și stoc de mașini, de altfel. Okay. Unde se pot găsi pe pagina noastră de Autovid. O să pun pagina ta de Autovid în descriere dacă vreți să vedeți stocul lui de mașini și o să mă mai auziți vorbind de treaba asta, așa că... Parizer are RS-ul lui Parizer la vânzare la Andrei, iarăși coincidență. Și cel mai ciudat lucru a fost să pun un Rolls-Royce pe cotețul ăsta, e ca Polo pus complet. Până la urmă tot motoare de BMW, știi? Deci... Exact, tot asta e, exact. Și cu problema, sincer, nu știu, m-am săturat de explicație legată de problema asta, tot avem problema aia, nu am idee ce să-i facem. Am văzut că se comportă mai bine că e mașina rece, o să încerc să păstrez mașina rece cât mai mult. Nu știu cum să dau ceilalți, dar să leg o tură decentă, mă simt în stare dacă mi merge mașina la calificări. Concluzia e că după etapa asta o să dăm motorul afară. Trebuia să facem asta de ceva timp, dar na, ați văzut că a durat un an jumate pentru tot asta cu mașina. N-avem timp să dăm totul afară, dar peste iarnă, categoric o să facem Trebuie asta. să faci și content. Dacă mergea totul perfect, ce mai făceai? Și asta e adevărat, altă mașină. Și cu mine. Veni să vizitezi Casa Poporului? Da, m-a chemat șeful Parlamentului. E o tură bună de calificare. Ori îți place, așa se face când îți place tura. La tura viitoare să vă văd, da? Secțional! Îmbrăcat pe teren. Ne vedem... 100 de puncte. Ha! Parada piloților de la clasa Pro. Un BMW E46, Andrei Cristea! Andrei Cristea se pregătește și el de start cu BMW-ul său și văd că are o echipă puternică acolo, 4x8 turbo 600 de cai. Start așadar acum pentru Andrei Cristea în trecerea sa de calificare. Vedem aici în zona de inițiere. Face tot ceea ce poate Andrei și vine bine acolo în zona exterioară. Foarte aproape și de cel de-al doilea clip. O trecere foarte bună până acum, încearcă să vină acolo cât mai mult pe exterior. Excelentă partea finală și gălăgie pentru Andrei Cristea! Andrei Cristea, Robins! La nivelul lui Andrei Cristea, 72 de puncte pentru Andrei Cristea! De multe luminițe aprinse din partea voastră, spectatorii Rodrift. Hai să mai luăm un start! Revine, iată, Andrei Cristea acum pe traseu. Susținere puternică și o primă zonă luată excelent de către Andrei, care iată merge și către a doua zonă pe care o atinge acolo foarte bine. Andrei trebuie doar să-și mențină trasa și din păcate în dreapta acolo la giratoriu.
Hai să vedem ce vor spune arbitrii despre această corecție, însă merită aplauze! Andrei a terminat cele 2 ture de calificări și mergem la el, la paddock. Hai să vedem ce punctaj a luat la 2-a tură, pentru că pare că a îndreptat la ultima curbă. A fost super bună tura și mi-a făcut efectiv o întrerupere exact pe ultima zonă, exact cât să-mi îndrepte mașina, e clar în ce să văd. Adică dacă pățești așa în fața cuiva, e... Și acum, are momente când merge bine, momente când... îmi vine să sparg mașina și nu mai pot efectiv. Băi, deja s-a dat să apări în episod. Nu cred că ești fanul numărul 1, că eu sunt fanul numărul 1. Da, bravo. Numai ocazie să mergi spre start, spre Casa Poporului, e ceva, da. Și e plin, gen chiar e plin. Da, mișto. Nu poți să aprinzi luminele de la stopuri. Nu, la stopuri nu. Starse. Cumpărați stopuri cu lumini. Faceți ce zice Popa, nu ce face Popa. Am rectificat luminile, deja sunt pe mașina lui Trifan, am apucat să le punem pe a noastră și merg bine luminile noi, dar da. Când ai prea multe comenzi, n-ai timp să o faci pe ta. Mă dau și eu cu părerea, dar se poate mai bine. Am văzut și build-uri mai bune. Asta treaba asta lăsat aici, nu. Nu e ce trebuie asta, nu? Păi e normal, doamne, și domnule. Ar trebui să fie puțin mai ordonat. Puțin mai ordonat. Salut! Bine că nu... dacă e lent. Mă succes și mâine. Să fii și aici. Poate ne vedem și mâine. Succes mâine. Salut. Mai suntem la Popești, dar trebuie să montăm asta. Ziua 2 de antrenamente. Îi place lui Andrei să zică mereu când dă update. Astăzi este ultima zi. E a doua zi. Este și ultima, da, într-adevăr. Și Andrei se pregătește să facă battle de probă cu inamicul său numărul 1. Alex, cum stăm? Am mai făcut câteva probleme în mașina, mi-am schimbat 2 bujii care erau cam duse, să vedem acum. Câștigătorul și vom merge mai departe. Bucurați-vă de spectacol, Road Drift împlinește 10 ani fantastici aici. Invitați-vă pe... Sincer, de la tura pe care am filmat-o adineauri, unde se dădea cu PPG, mie mi s-a părut că iar i-a făcut probleme mașina și o să merg spre paddock să vedem, poate reușim să luăm un update de la el de acolo. Salutare, dragi prieteni de la ziua a doua. Pe drumul încoace mă gândeam să vă dau un update, să-l și vizualizam în fața cortului de dimineață, să vă povestim ce s-a întâmplat ieri, dar că de cum am venit aici ne-am lovit de probleme cu mașina. O să vă zic pe scurt problema clasică pe care deja o știți, nu are rost să mai intru în detalii, plus o ciudățenie, mașina a început să meargă în 7 cilindri de ieri. Astăzi a ajuns Alex înaintea noastră, a dat toate bujiile afară și asta a fost prima bujie dată jos, de pe cilindru 1, la care nu știu dacă se vede bine pe cameră, ia să văd cum focalizează. Gapul acela care trebuie să fie de 0,5 mm este aproape 0. Trebuie să ai vedere bună să îți dai seama că nu e 0. Toate celelalte bujii date afară, m-am uitat la ele, arătau bine, numai asta era problema. Am luat altă bujie, i-am făcut gapul, le-am pus în motor, am dat 2 ture, iar aș să meargă în 7 cilindri. A venit și Trifan, am uitat cilindru 5, pe care tocmai îl verificasem, scoatem bujia. Asta e a doua bujie, care nu știu dacă se vede, dar asta e lipită, gen, e complet varză. Nu pot explica cum s-a întâmplat treaba asta, le-am montat cu grijă, am luat încă o altă bujie, am ghepuit-o cum trebuie, am pus-o în motor și de atunci motorul merge bine. Din perspectiva asta, cu Radicev am picat, nu cred că v-am spus asta, după calificarea de el pe locul 11, adică SL-ul albastru, pentru cine știe, este, cred că cel mai agresiv pilot de la noi și cam cel mai rapid setup, e ceva absurd, extrem de greu battle-ul și sper că va merge mașina în cele 2 ture cu el.
Dar și dacă trece de el, ceea ce îmi place să fiu încrezător, dar sincer e un battle extrem de greu. După aia o să ne luptăm rău cu întreruperea mașinii pentru că o să fie caldă și o să facă din ce în ce mai tare. Deci îmi pare rău să vă zic, n-am un update cu o concluzie mai bună și nici nu avem vreo inițiativă de a face altceva pentru că nu știm ce să mai facem. O să scoatem ce se poate din etapa asta și știm că până la anul trebuie să dăm jos motor, volantă, tot să vedem ce e pe acolo. Voi vreți să adăugați ceva? Problemele mașinii pare că le-ai acoperit. Așa, eu am stat ca spotter și ce am putut să spun e că turele, cel puțin de lead, au fost destul de similare cu alea de ieri. Na, neavând încredere în mașină, e destul de greu să încerci să te apropii de pereți. Teoretic, dacă merge mașina bine, eu nu văd de ce nu. O șansă e să-l batem. Prep time. Hai la mine, hai. POV. Baftă, iubire! Ne vedem pe partea cea. Am probleme ceva la cutie, nu știu, s-a mutat cutia, s-a rupt ceva, timoneria, nu prea pot să bag în viteză. Crezi că dacă cerem 5 minute avem timp să ne uităm un pic la timonerie, oare? Cu siguranță, da. Hai să cerem 5 minute. Uite, încearcă să bagi hantuia sau ce vrei. S-a dislocat cutia, e ieșită de pe suporții. A few moments later. Bravo, bă, băieți, bravo, felicitări. Sunteți top. Și vreau să trec mașinile să și mișcați din... Exact! Se vede senzațional. Sunteți senzațional, București! Vă aplaudăm și vă mulțumim. Într-adevăr, imaginea este senzațională. Să meargă cotețul! Să meargă cotețul! Petre Radicev, lider, Andrei Cristea, follower. Da, și iată inițiere foarte bună pentru ambii sportivi. Andrei Cristea reușește acolo să țină aproape de unul din piloții cu unghiul cel mai agresiv din campionatul național. Trasă bună pentru Petio, Andrei Cristea strânge acolo. Și chiar stă foarte aproape, bravo. Aplauze pentru Petre Radicev și Andrei Cristea. Este mai bine, ai avut un fix foarte bun, dar e rău să stea pe tine. Ok. Și haideți să urmărim Andrei Cristea, lider, Petio Radicev, Chaser. Da, ne întoarcem pe parte competitivă. Inițiere foarte bună acolo pentru Andrei. Petio Radicev încearcă să vină și el cât mai aproape.
Să știi că distanța rămâne una constantă și în ceea ce privește această bătălie. Andrei un pic mai pe interior, revine însă bine acolo pe trasă. Petio strânge pe final. Aplauze pentru Andrei Cristea și Petio Radicev! Unică ca și șasiu. Oferi acest super show. Petio Radicev merge mai departe. Îi găsiți toată istoria mașinii Robilds. București! Aplauze pentru Andrei Cristea! A fost incredibil! A fost incredibil! A fost senzație! Nu, dar a fost aproape ceea ce bă, și de mașină, mă, că ca pe mine trebuie să recunosc că a fost cam schimb. Bravo lui Andrei și lui Parizer și lui Alex! Tuturor! Băi, nu știu dacă ați văzut și ce s-a întâmplat înainte să intrăm în battle, gen. Știm că nu mai intrați odată! Am ieșit la burnout, era următorul battle, nu mai intrat cum trebuie în viteză la modul după burnout, s-a rupt ceva, am tras aici și suportul de la cutie, ceva de la el rupt. Nu știu dacă 5 minute, dar sub 10 a fost băiat și Petio că s-a dat un battle mai în spate și dublu, mi-a dat timp. Și oamenii au desfăcut, au demontat suportul cu cutia de viteză, l-au sudat și l-au pus înapoi pe mașină, adică e incredibil, efectiv. Bă, a fost la secunde, că mă strigam continuu, dublu, bă, hai, bă, la star și noi eram strânsă și rugurile. Să meargă Cotețu! Să meargă Cotețu! Băi, am Eu am 100 de kg, nu mă ridicați! Cum vă simțiți ca spectatori? E tare rău de tot etapa asta, nu vine să cred câtă lume e aici, noi suntem mai la margine și atmosfera, toată lumea se dă blană și circuitul e mișto, na, comentariile m-au impresionat, adică la modul, chiar au comentat ca la etape internaționale, no, totul e de nota 10, cea mai tare etapă de până. Chiar a fost cea mai tare etapă. Vreau să știu dacă ai idee cine este cel mai mic susținător al tău. Ceva? Ceva este cel mai tânăr susținător al Robil!